Salut! Sunt Bogdan de la Undiegi și astăzi vom face un review la un tomiță, și anume la Tomahawk-ul Pipehawk de la Cold Steel. Între timp i-am făcut și o teacă, rudimentară ce-i drept, dar aș face treaba. Și haideți să vedem cum se descurcă pe teren. Vom începe prin a testa tăișul pe care poate să-l prindă un tomiță. Un tăiș foarte bun, mai mult decât utilitar, aș spune. Și din celelalte teste la celelalte Tomahawk-uri pot să vă spun că îl și păstrează destul de bine. Dar nu mă credeți pe cuvânt, haideți să și vedem. Haideți să vedem un ușor chopping, începând cu niște bucățele de lemn, destul de dure, aș zice. Partea bună la acest Tomahawk, spre deosebire de Trailhawk și Frontierhawk pe care le mai am în colecție, este că are un pic de greutate în plus față de ele și se descurcă de minune la chopping. Haideți să încercăm și o creangă. Fără nicio problemă. Să încercăm și un chopping clasic, să ascuțim acest băț. Haideți să testăm și feature-ul de bază, și anume ciocanul din capăt. Haideți să batem acest săruș în pământ. Un lucru pe care nu îl poți face cu un topor obișnuit sau cu un așa zis hatchet. Observați cât de curat taie. Vom încerca să tăiem, să curățăm de crengi acest copac căzut, să vedem cum se descurcă. Wow! Patru tăieturi și am avut mare grijă în timp ce tai să nu dau cu el în pământ. Deci doar două tăieturi pentru acest ciot. Este un Tomahawk și se comportă mai bine decât o toporișcă de dimensiunile lui. Excepțional. Vom face acum un test de chopping, să vedem dar cam cât de ușor reușim să tăiem acest trunchi de copac în două. După primele două lovituri, nu pot să zic decât că mușcă extrem de adânc.
s-a descurcat acest tomahawk. Nu știu dacă se va descurca la fel de bine la splitting, la spart lemne, pentru că are un profil foarte îngust, dar asta îl face excepțional de bun la chopping, mai ales datorită faptului că este un pic mai greu decât frații lui de la Cold Steel. Destul de repede pentru acest buștean, sincer. Are o grosime rezonabilă. Haideți să încercăm să-l spargem. Am tăiat bușteanul în două ca să ne fie un pic mai ușor să lucrăm cu el. Și acum să încercăm să-l spargem folosind tomahawk-ul. După cum ne așteptam, profilul nu este tocmai făcut pentru spart lemne. Dar a reușit să-l crape. Wow! Asta este un rezultat la care nu mă așteptam. Să încercăm o metodă un pic altfel de a sparge bușteanul. Este o metodă foarte, foarte ok pentru a sparge lemne medii în bucăți mai mici. Și bineînțeles că depui mult mai puțin efort făcând asta. Având în vedere că este un tomahawk, putem face cu el ceva ce cu un topor obișnuit nu putem face. Putem oricând să-i scoatem mânerul și să-l folosim când spargem lemne, ori ca pe o pană pe care o vom bate cu un baton, da? Folosindu-ne de această metodă pentru a putea face tăieturi și a sparge lemnele cu mai mare precizie, și de asemenea îl putem folosi ca pe un cuțit pentru a face, în caz de extremă urgență, feather sticks. Toporiștele astea mici de la Cold Steel își păstrează foarte bine tăișul și poți face cu ele niște feather stick-uri mai bune decât cu multe din cuțitele de pe piață. Vedeți cum, folosind doar capul de tomahawk, puteți să obțineți niște feather-uri foarte fine pentru a prins focul. Tomahawk-ul, dacă te obișnuiești cu el, poate fi un foarte bun one-tool option.
putând oricând să fie folosit și pe post de cuțit. Puteți face, după cum ați văzut, feather sticks. Puteți să-l folosiți și pentru carving. După ce ați terminat treburile de finețe, puteți oricând să montați coada înapoi și aveți un topor perfect funcțional. Sunt foarte mulțumit de toporul Tomahawk-ul Pipe Hawk de la Cold Steel, de tomiță, cum îi spunem noi, și îl recomand cu căldură la toată lumea. Din fabrică vine urât cu spume, dar dacă petreci un pic timp customizându-l, îl poți face să fie cu adevărat al tău. On The Edge recomand acest produs și sper să vă fie ajutat în alegerea unui posibil ajutor de nădejde în pădure. Sunt Bogdan de la On The Edge și vă doresc o zi bună.